Bună seara, dragii mei, și bine ați venit pe Alexandra Tarot. În primul rând, aș vrea să îmi cer scuze de la voi pentru absența mea îndelungată. Din păcate, dragilor, responsabilitățile mele mă țin departe de voi și de timpul, îmi ia din timpul pe care aș putea să-l petrec aici cu voi pe canal. Îmi pare rău pentru acest lucru. Pe lângă asta, aș vrea să vă mai spun și că din cauza problemelor pe care le avem pe canal cu algoritmul în general de când am făcut promovare. Și ăsta este un sfat pe care pot să vi-l dau tuturor celor care vă gândiți să faceți YouTube. Dacă sunteți tentați să folosiți butonul de promote, vă sfătuiesc să nu o faceți, pentru că după ce practic vă opriți din a plăti pentru acele reclame, da, la început, să spunem că vreți să vă lansați un canal ca lumea să afle despre voi. Dar după ce opriți campania publicitară, pur și simplu conținutul nu mai este împins către atât de multe persoane, da? Probabil este o strategie, dar în fine, asta s-a întâmplat practic și nu prea, adică există totuși destul de mult efort pe care eu îl pun ca să vă aduc aceste etalări, aceste mesaje, da? Mai ales că am și un program ocupat și s-ar putea să fie nevoie. Desigur, nu voi renunța la această lucrare, dar s-ar putea să fie nevoie să mutăm toate materialele, tot ceea ce am postat până acum, efectiv, să le mutăm puțin, ceva editat, ceva diferit, să le mutăm pe o altă pagină și să recreăm canalul pe o altă pagină în care algoritmul nu a fost afectat de acea promoție, pentru că nu avem vizualizări suficiente, ok? Și vreau ca aceste mesaje, aceste etalări să ajungă la cât mai multe persoane. Nu vreau să muncesc practic pe nimic. Și atunci, ideea este că vă voi anunța, dacă voi decide să mut toate materialele și se va ajunge la asta, vă voi anunța pe toți cei care încă urmăriți și sunteți abonați aici, care doriți să vă reabonați dacă o să creez o altă pagină, deci va trebui să vă abonați acolo, da? Și să mă urmăriți mai departe acolo pe noua pagină. Dacă se va ajunge la asta, momentan încă nu. Bun, dragilor, asta am vrut să vă spun în introducere. Acum, lăsând asta la o parte, nici nu aveam atât de mult în plan să vin în fața voastră chiar acum, în momentul ăsta, dar pot să vă spun că m-a lovit o canalizare foarte bruscă, la care nici nu mă așteptam. Este vorba practic de o melodie, da? Pe care am canalizat-o, pur și simplu a venit și foarte puternic m-a lovit și am simțit că este un mesaj pentru colectiv, pentru canal, și pe care este situația cuiva pe care ar trebui să o aduc și să o discutăm astăzi. Și melodia despre care este vorba este Eminem River, dacă o știți. Oricum, eu vă voi lăsa melodia în un link către melodie cu versuri în descrierea videoclipului, în caz că vreți să reflectați, să meditați asupra versurilor, da? După videoclip. Dar, dragii mei, le am și aici, versurile le am în fața mea. Practic, despre ce este vorba în această piesă? Și vă rog să nu mă întrebați despre ce și despre cine vorbesc, pentru că vă spun sincer că nu am nici cea mai vagă idee situația cui este aici și de ce canalizez așa ceva. Ok? Este o surpriză și pentru mine, dar asta a venit și despre asta simt că este nevoie să vorbesc. Așa că voi vorbi, da? Bun, despre ce este vorba în această piesă a lui Eminem, da? Lansată în 2017, River, râul, da? Înseamnă în limba română. Practic este vorba despre un bărbat, da, Eminem, care în această poveste are o aventură cu o femeie care se află deja într-o relație, dar într-o relație toxică, disfuncțională, da? În care partenerul și ambii se înșelau, practic, da?
și această femeie cu care Eminem începe o aventură, dar și partenerul ei cu care era într-o relație, practic se înșelau reciproc, se urmăreau pe rețelele de socializare, practic toate simptomele unei relații disfuncționale, da? Și Eminem joacă rolul personajului care cumva, în timp ce această femeie deja era într-o relație, el începe o aventură cu această femeie, practic el este amantul, da? Din această aventură, care la început nu a însemnat nimic, pentru că această femeie, da, care deja era într-o relație, vroia să se răzbune, practic, pe partenerul ei, care deja ea știa că o înșelase și ea vroia cumva, deci din răzbunare, ea era începuse această aventură cu personajul de aici, da? Pe care Eminem îl impersonează, să spunem, în această piesă. Din această aventură, tragedia este că rezultă o sarcină neplanificată. Această femeie rămâne însărcinată, da? Și de la această temă, practic, în toată această piesă este vorba, Eminem își exprimă practic regretul. Eminem este pus ajunge la un fel de cartea judecata din tarot, da? Ajunge la un stadiu de contemplare, ajunge la o judecată de sine, ajunge la pur și simplu față în față cu acțiunile sale care au dus la apariția acestui copil, da? O să comentez puțin până să iau cărțile să ne uităm, da? Este destul de mult de comentat doar pe baza versurilor și pe ceea ce eu canalizez, pentru că mă conectez la o energie masculină, da? Este vorba de un bărbat. Mă conectez la o energie masculină, la un bărbat care așteaptă este vorba despre un copil, dar acest copil nu este născut, este în burtă, ok? Sper să nu mă sancționeze YouTube-ul pentru că discutăm un subiect sensibil astăzi, da? Dar pur și simplu asta a venit, da? Asta este ceea ce eu canalizez. Deci mă conectez la o energie masculină. Practic, acest bărbat este pe cale să devină tată. Copilul încă nu este născut, este în burtă la o femeie. Este în burta unei femei, da, să spunem așa, cu care el a avut o aventură neplanificată, da? Nici sarcina nu este planificată, nici practic între ei, da, nu exista o relație sau nu existau emoții neapărat, ci pur și simplu a rezultat acest copil, să spunem așa, din flori. Din această cauză, personajul, această energie masculină, acest bărbat, este pus față în față, așa cum am spus, cu acțiunile sale, pentru că refrenul melodiei ne spune ceva de genul ăsta: am fost un mincinos, am fost un hoț, am fost un amant, am înșelat, toate păcatele mele au nevoie de apă sfințită, o simt spălându-mă. Deci această persoană are oarecum o trezire spirituală, să spunem așa, este față în față cu tot ceea ce a făcut, cu acțiunile sale, cu ceea ce a mințit, cu stilul său de viață, cu sexul neasumat, să spunem, cu faptul că a încercat să cucerească această femeie, da, care a rămas însărcinată, cu care el acum așteaptă un copil. Deci acest masculin a încercat să cucerească această femeie și a folosit, să spunem așa, toate farmecele, pentru că este un personaj care face acest lucru, da, spune aici: am fost un mincinos, am fost un hoț, am fost un amant. Este un personaj care este cu mai multe femei, da? Este vorba de o energie masculină, un bărbat, dar aventurier, da? Căruia
îi place viața, să spunem așa. Deci acest bărbat, pe această femeie, da, el știa că se află într-o altă relație în momentul când a avut această aventură cu ea, el știa că această femeie se află într-o altă relație, pentru că spune aici că până și eu știu că nu te încurci cu femeia unui alt bărbat, dar ea a planificat, ea a creat un plan să-l înjunghie pe la spate, adică pe partenerul pe care îl avea această femeie, să-l înjunghie pe la spate, da? Deci, practic, Eminem, care îmi impersonează acest bărbat, da? Aventurier, fără prea multe principii morale, da? A avut o aventură cu această femeie. A făcut practic tot ce a putut ca să o cucerească și ca să o aducă în patul său, să spunem așa. Dar nu s-a așteptat, toată această întreagă situație s-a întors împotriva lui pentru că această femeie a rămas însărcinată, ok? Și apariția acestui copil pe cale să se nască îl pune pe el, dintr-o dată toată lumea lui se întoarce cu susul în jos, dintr-o dată el este pus într-o postură în care toate păcatele mele au nevoie de apă sfințită, o simt spălându-mă. Este ceva foarte profund aici, pentru că situația, practic, îl pune pe acest masculin față în față cu oglinda, da? Este un copil la mijloc, deja nu mai este de joacă și deja el începe să se uite la el însuși într-un mod realist și să-și regrete aici acțiunile, adică are un fel de trezire spirituală, da? Cartea Judecata din Tarot este practic energia acestui masculin. Și sunt câteva versuri aici în care el se adresează acestui copil nenăscut pentru că nu știe ce să facă în acest punct, să permită sarcinii să meargă mai departe sau să se ajungă, el înclină spre a termina, pentru că spune că acum cu ea în pântec nu o putem aduce pe lume, da? Și spune, nu vreau, micuțule, da? Se adresează acestui copil și spune, micuțule, nu vreau să recunosc, să îmi asum ceva dacă tot ce va cauza este durere. Adevărul și minciunile mele acum cad precum ploaia. Deci, pur și simplu acest bărbat este undeva la limita între a-și realiza acțiunile, regret, dar și aroganță, da? Căile acestei persoane realizează că nu sunt etice, nu sunt morale și au rezultat în posibil a termina viața unui copil, da? Pentru că spune, acest triunghi amoros ne-a lăsat într-o ruină încurcați, ce altceva pot să mai spun? A fost amuzant pentru o vreme, pariez că chiar aș fi iubit zâmbetul tău, nu aș fi vrut să se ajungă aici, dar ce mai este încă o minciună pe care să-i o spun unui copil nenăscut? Deci, existența acestui copil, da, care a rezultat din căile acestui personaj, da, energie masculină, neasumată, posibil dependentă de sex, cu o viață haotică, da, imorală, da, ajunge în acest punct de reflecție și de remușcare. Practic această sarcină, da, acest copil, îl pune față în față cu oglinda, oarecum. Dragilor, nu am nici cea mai, așa cum v-am spus, nu am nici cea mai vagă idee despre ce sau despre cine vorbesc, dar pur și simplu vă voi lăsa versurile și nu versurile, vă voi lăsa un link către melodie cu versuri ca voi să vedeți, ascultați melodia, citiți versurile și reflectați. Ori vorbesc despre energii masculine care sunteți posibile în această situație, care vă uitați la acest videoclip, sau dacă nu, doamnelor, este vorba despre un bărbat din viața voastră la care vă gândiți,
care se află într-o astfel de situație. Deci acest bărbat a avut o aventură și neplanificat s-a ajuns la un copil și acum își dă cu pumnii în cap, oarecum, Doamne, ce am făcut, că situația deja e serioasă, nu mai este de glumă. O să scoatem și câteva cărți, da? Deci acesta a fost baza, am vorbit 15 minute. Nu știu câți veți avea răbdare, da, să urmăriți, dar melodia, practic toată canalizarea mea a început cu această melodie și a trebuit să trec puțin prin versuri. O să scoatem și câteva cărți acum, ca să vedem mai exact despre ce este vorba în această situație, despre ce Dumnezeului am vorbit până acum, da? Bun. Haideți să vedem. Avem Marea Preoteasă în poziție inversă. Avem 6 de cupe în poziție inversă și avem un 10 de pentacule. Deci cineva aici posibil într-o situație care are legătură și cu o stabilitate din punct de vedere financiar, da? Dar are legătură și cu Avem 6 de cupe, care poate să reprezinte copilărie, poate să reprezinte și un copil, da? Dar în poziție inversă mai înseamnă și atunci când nu reușim să ne desprindem oarecum de trecut sau suntem nostalgici în legătură cu conexiuni din trecut pe care nu reușim să le lăsăm în urmă. Și aici avem Marea Preoteasă în poziție inversă și cu 10 de pentacule. Mai dă-mi o carte despre ce este vorba aici. 7 de spade, da. Ok, dragii mei, înțeleg mai bine acum. Deci, într-un context, într-o relație care are foarte mult, este o relație în care cei doi, nu știu dacă aș spune că stau pentru bani, dar banii sau cel puțin stabilitatea, baza acestei relații, da, dintre două persoane, în acest 10 de pentacule, avem un cuplu bazat, baza ce îi ține pe cei doi împreună, da? Este vorba despre o stabilitate financiară. Ori au construit ceva împreună, ori au o afacere împreună, ori au o casă împreună, ori practic depind unul de altul ca să-și mențină o stabilitate financiară. În această poveste, 7 de spade, există minciuni, există decepție, există între cei doi, deci cei doi nu sunt sinceri unul cu celălalt, da? Posibil că este vorba despre o așa relație care are la bază mai mult un interes financiar, în care cei doi se înșală sau în care există cineva care înșală sau există o anumită decepție, da? O lipsă de sinceritate între cei doi. Este aici oarecum cu Marea Preoteasă în poziție inversă și cu 7 de spade vedem prezența secretelor, da? Secrete care nu se spun, lucruri ascunse, lucrurile nu sunt ceea ce par a fi. Cu 6 de cupe în poziție inversă, cumva cineva aici aș spune că se păcălește sau cumva poate a fost o perioadă bună în relația asta la un moment dat și pe care cineva aici este nostalgic față de acea perioadă, da? În care cumva au simțit cei doi, pentru că este vorba de un cuplu, da? Așa cum am spus, cei doi în această relație bazată, care are la bază foarte mult este vorba despre bani, despre planul financiar, da? În care există secrete și minciuni. Cineva are o dificultate cu 6 de cupe în poziție inversă să dea drumul unor amintiri din trecut sau unei perioade din trecut care a fost bună între cei doi, în care posibil au simțit că au o conexiune specială, că sunt suflete pereche, că se cunosc dintr-o altă viață. Deci cândva aici ceva bun a fost, dar la momentul ăsta cumva
cu cartea în poziție inversă, vedem, și cu toată această manipulare, minciună, decepție, secrete. Aici este vorba despre doi oameni care stau împreună oarecum mai mult pentru niște avantaje financiare sau efectiv depind unul de altul și-au construit ceva împreună, da? Dar între ei nu există sinceritate, multe lucruri sunt ținute secrete, nu se spun. Aș spune că tot ceea ce îi mai ține sunt niște amintiri, această perioadă frumoasă pe care au avut-o poate la început, da? Când s-au cunoscut, au avut niște momente speciale, au simțit conexiunea, dar acum este numai minciună și decepție între cei doi și bani, da? Dar au o dificultate să lase în urmă, practic cineva se agață de acele amintiri frumoase, își amintește acea perioadă bună de la început și tot speră cumva că mai revin timpurile bune sau că ceva se poate salva aici. Nu știu ce legătură are cu ce am vorbit până la cu melodia lui Eminem, da? Dar posibil că acesta este fondul, aceasta este relația, da? Pentru că persoana din melodie, ea, femeia, ok. Deci mai îmi vine și acest mesaj. Dați-mi o secundă să... Deci în acest context, în relația pe care tocmai am descris-o până acum, posibil chiar într-o relație, da, în care există și un angajament, pentru că 10 de pentacule este și familia tradițională. Cineva, posibil o energie feminină, da, așa cum spune și cum este și în melodie, o energie feminină înșeală, da, cu 7 de spade. Relația între cei doi este bazată, relația în care este ea, poate căsătorie, poate relație tradițională, da, nu o împlinește. Ea este în această relație mai mult pentru că o ține un avantaj financiar sau o nostalgie față de un început bun pe care l-a avut. Dar în momentul de față, înșelat, minciuni, posibil că o energie feminină, da, care este într-o astfel de relație, ajunge să își înșele partenerul sau soțul. Și să sperăm că nu, pentru că luăm în considerare și melodia, da, ce am canalizat, să sperăm că nu cumva se ajunge ca... Deci această femeie... Nu, mai dă-mi o carte, pentru că mesajul eu îl am clar, dar nu vreau să vă... Aș vrea să fiu sigură pe ceea ce spun, ca să nu vă alarmez. Regele de bâte, 9 de bâte și cavalerul de spade în poziție inversă. Mai dă-mi o carte. Aveți răbdare cu mine, dragilor. Și cavalerul de pentacule, da. Bun, sunt discuții, da? Sunt discuții în această relație. Avem aici un rege de bâte, o energie masculină, determinată, un lider, posibil un șef, da? O persoană care are un job, care este într-o poziție de autoritate, într-o poziție de conducere, dar acest masculin foarte precaut, foarte cu garda sus în acest moment, pentru că deja aș spune că a trecut prin niște situații, el deja este pățit, să spun așa, într-o anumită situație, acest masculin. Și avem aici o persoană, el are de a face cu o persoană care, în primul rând, nu vrea să muncească la relație, da? Cavalerul de pentacule în poziție inversă. Este o persoană, să spunem,
care nu depune efort, care nu se implică, poate leneșă, poate care așteaptă să vină lucrurile de-a gata sau care nu are o disciplină, nu trage cu el în aceeași direcție. Cu cavalerul de spade în invers ar spune că el sau persoana cu care are de-a face, cu care este într-o relație, este într-o energie agresivă. Comunicarea în această relație, despre care am vorbit până acum, este o comunicare abruptă. Cei doi își spun, este ca atunci când eu spun, chiar dacă poate spun adevărul, îmi exprim punctul de vedere într-un mod foarte tranșant, într-un mod tranșant și într-un mod agresiv, care îl rănește pe celălalt, da? Sunt un astfel de gen de comunicare între cei doi și văd aici multe certuri, multe discuții în această relație pe faptul că cineva nu depune efort sau nu se implică, poate chiar din punct de vedere practic, da? Dacă este vorba despre o relație în care se construiește și ceva practic din punct de vedere financiar, o persoană aici nu se implică, nu depune efort, nu muncește egal, da? În această relație. Și acest masculin, regele de bâte, o persoană, da, de altfel, cum am spus, determinată, un lider, da, într-o poziție de conducere, are un job, nu știu ce este manager, este CEO, este patronul unei firme, este nu știu ce este aici, dar este un bărbat într-o poziție de conducere, da? Dar are foarte multe probleme, are foarte multe discuții. În această relație, 10 de pentacule, posibil să fie căsătorit. Și aici, cu 9 de bâte, aș spune extrem de precaut pentru că foarte pățit, da? S-au întâmplat foarte multe. Haideți să mai vedem pe acest 7 de spade. Aș vrea să înțeleg această... Pentru că... Bun. Am clarificat acest 7 de spade. Înșelarea, da? Înșelatul, minciuna, decepția în legătură cu ce este. Cineva vrea să țină neapărat aici de o resursă, de ceva din punct de vedere financiar pe care îl are. Această persoană este aici o persoană care foarte fixată pe material și pe ceea ce are, nu vrea să piardă, da? În această carte, dacă vedeți, este o persoană care ține în brațe o monedă și o ține foarte strâns, nu vrea să dea drumul, da? Să nu cumva să piardă. Dar avem aici, cu regina de cupe în poziție inversă, există instabilitate emoțională, imaturitate, emoții volatile, negestionate corect. Posibil o persoană care se victimizează, care plânge, care încearcă să șantajeze emoțional pozând în rolul de victimă, da? Sau care amenință. Avem chiar și mesajul acesta, o persoană care cumva amenință că își poate face rău dacă nu îi satisface anumite dorințe sau dacă se simte părăsită cumva sau este o energie feminină aici, da? Și avem și un paș de cupe în poziție inversă. Pajul de cupe reprezintă și un copil, printre alte lucruri. Desigur, reprezintă comunicare imatură, reprezintă emoțiile unei persoane, similar cu regina de cupe, oarecum avem această temă de imaturitate emoțională, da? Comunicare imatură, comportament emoțional imatur, dar în unele cazuri mai poate însemna și un copil, da? Deci, dragilor, luând în considerare cum am început și melodia pe care am canalizat-o, da, poate fi vorba și despre trezirea unui masculin, da, care urmează să devină tată, dar în același timp mai poate fi vorba și despre o energie feminină care înșeală, da, un partener,
tradițional cu care se află într-o relație, dar cum am spus, foarte mult pentru niște avantaje financiare, va trebui să mă curăț după această etalare, sincer, pentru că nu îmi place să stau prea mult în aceste energii pe care le canalizez uneori. Îți jur că unele situații sunt prea de tot, dar deci o femeie care, așa cum am spus, este într-o relație pentru niște avantaje din punct de vedere financiar, la care ține foarte mult, nu vrea să dea drumul, da? Aici cu 4 de monede. Deci această persoană minte, înșală, cu 7 de spade, face lucruri pe la spate, pe care le planifică, da? Nu sunt așa întâmplătoare. Posibil această femeie să aibă o sarcină dintr-o aventură, în afara acestei relații tradiționale în care ea stă pentru avantajele financiare, această femeie să aibă o aventură în afara relației cu un alt bărbat, da? Și din această aventură să rezulte neplanificat un copil, această femeie să rămână însărcinată, da? Și să fie în poziția de a termina acea sarcină. Sper să nu mă sancționeze YouTube-ul pentru lucrurile despre care vorbesc. Sincer, nu aveam intenția să vorbesc despre așa ceva. Și nu știu povestea cui este, sunt foarte curioasă dacă vă regăsiți, cineva se regăsește în ceea ce povestesc eu aici, vă rog lăsați-mi un comentariu să știu și eu de voi. Sau mă rog, dacă vreți să vă păstrați confidențialitatea, înțeleg și asta pentru că discutăm niște subiecte, niște povești de viață destul de sensibile. Deci, dragilor, din această aventură pe care această femeie o are, extraconjugală, da? Îmi vine să spun. Din această aventură, această femeie rămâne neplanificată, însărcinată, să spunem. Și vine și folosește, haideți să mai vedem. Haideți să mai clarificăm aici pe această regină de cupe în poziție invers. Un 5 de spade în poziție inversă, un as de cupe în poziție inversă și puterea în poziție inversă. Deci știți ce văd eu aici? Este vorba despre... Nu voi face foarte lungă etalarea asta, știu că nu am postat de mult, dar situația, nu vreau să stau prea mult în această energie, va trebui să mă curăț efectiv, să-mi curăț energia după ce am canalizat așa ceva. Deci această persoană, o regină de cupe în poziție inversă, după cum am spus, volatilă emoțional, posibil această energie feminină, da? Vine și spune ceva de genul că manipulează oarecum din punct de vedere emoțional, este o persoană aici care se victimizează foarte tare, da? Poate că este vorba de un bărbat, dacă sunteți doamne și ascultați asta, evident situația clasică este că sunteți domn și aveți de-a face cu o parteneră de genul ăsta sau care vă face așa ceva. Sper că nu, dar inversați, dacă sunteți doamne, aceasta ar putea să fie povestea, ar putea fi vorba despre o altă energie masculină din viața voastră, da? Cu care aveți de-a face sau pe care o cunoașteți, care trece sau are de-a face cu o energie feminină de genul acesta. Deci este aici o femeie, așa cum am spus, instabilă din punct de vedere emoțional, care cumva vrea să se victimizeze și să șantajeze aici cu regina de cupe în poziție inversă și cu puterea invers, ca și cum vrea să spună că nu a avut tărie, cumva că instinctele au fost mai puternice decât ea și cumva poate să spună că să se pună pe ea, să se portretizeze într-o poziție de victimă, da? Ca și cum atât am putut, nu am putut mai mult, poate, nu știu, am anumite probleme, sunt nemulțumită, sunt nefericită în relație și uite,
am greșit, da, am cedat, instinctul a fost mai puternic decât mine, dar aici cu asul de cupe în poziție inversă, da, a existat un început din punct de vedere emoțional între mine și acea persoană, da, persoana, amantul, amanta, persoana cu care înșală, da, a existat un început din punct de vedere emoțional, dar de fapt încearcă să spună că cartea este în poziție întoarsă, da, și asul este un început și cupa este emoție. Da, am avut un început din punct de vedere emoțional acolo, dar eu nu m-am implicat emoțional. A fost pur și simplu doar ceva în urma instinctului și nu m-am putut... Am dat în instinctele mele, dar cumva este tot vina. Deci nu văd această femeie, această persoană, da? Dacă este cineva care a trădat, a înșelat aici într-o relație, nu văd această persoană asumându-și oarecum o vină sau cu acest 5 de spade în poziție inversă, încearcă cumva să aplaneze conflictul, încearcă să aplaneze, este aici, bineînțeles, este ceartă, este conflict, sunt discuții acasă, da? Și cu cavalerul de spade în poziție inversă, așa cum am spus, agresivitate, adevăruri dureroase spuse drept în față, comunicare tăioasă, agresivă, da? Cumva ca să aplaneze conflictul, neagă un început din punct de vedere emoțional, neagă o implicare emoțională în această poveste. Dragilor, dar singura carte, totul este în poziție inversă. Mi-este și greu să citesc ce este aici pe masă, pentru că totul e în poziție inversă. Singura carte, să spun așa, din acestea de aici, care este în poziție normală, ce ni se arată, este acest 4 de pentacule, adică cumva voi face, voi spune, voi poza în victimă. Voi face tot ce pot, voi nega implicarea emoțională, voi spune că am fost sub impulsul momentului, cum am acționat, da? Pentru că orice, dar să nu pierd acest pentaculul pe care îl ține persoana aceasta în brațe, da? La care ține foarte mult. Pentaculul reprezintă o resursă, reprezintă ceva din punct de vedere practic, financiar, poate, da? Nu știu, dragilor, a cui poveste este, dar abia aștept să mă curăț de această energie. Un sfat pentru voi și voi încheia și voi face pentru voi și o altă etalare ceva mai normală, sper, da? Ca să compensez pentru perioada cât am lipsit. Un sfat pentru voi, haideți să vedem, în încheiere, regele de cupe în poziție inversă și cu 4 de spade și cu 8 de cupe în poziție inversă. Deci voi sau această persoană despre care am vorbit, persoana care este înșelată, da? Persoana care este victima acestei decepții, acestei minciuni aici, da? Dacă aveți de-a face, sunteți victima unei trădări, partenerul sau partenera, mai degrabă partenera de viața a cuiva, da? Pentru că m-am conectat la o energie masculină. V-a înșelat, da? Sunteți trădați. Aveți o tendință, în primul rând, cu 4 de spade, aveți nevoie să vă odihniți, să vă luați un timp să procesați ce se întâmplă și să nu vă aruncați imediat pe acțiune, să vă dați timp să vă vindecați, să stați în meditație, să petreceți un timp să vă reveniți, da? Eu văd cumva că la momentul ăsta lucrurile stau pe loc. Avem un 8 de cupe care în mod normal ar reprezenta că voi ieșiți, plecați din această situație, dar a venit în poziție inversă. Voi aveți tendința, totuși nu vă văd plecând din această situație, aveți tendința să rămâneți acolo, deși din punct de vedere emoțional între voi și această persoană totul s-a cam terminat. Nu știu dacă ceva se mai poate repara din punct de vedere emoțional, da? Pentru că cupele reprezintă emoție. Voi aveți tendința cumva, dar nu plec, mai încerc, stau pe loc, nu iau nicio acțiune, da? Sunt pasiv oarecum, să zic așa. Aici cu regele de cupe în poziție inversă, aveți o tendință să vă evitați emoțiile sau să cedați oarecum manipulării emoționale sau poate să fiți chiar voi manipulativ din punct de vedere emoțional, cumva ca să fiți și voi în ton cu această persoană, pentru că a venit regina de cupe în poziție inversă și aici avem și regele de cupe în poziție inversă, adică cei doi sunt pereche, cum se comportă unul
problemele unuia se reflectă și în celălalt. Cei doi își oglindesc, practic, niște răni emoționale puternice, da? Toată instabilitatea, toxicitatea, comportamentul disfuncțional, nesănătos din punct de vedere emoțional pe care îl are această femeie, este oglinda lui, îl are și el, da? Cei doi își oglindesc, unul este un cuplu complet dezechilibrat din punct de vedere emoțional aici, dar într-adevăr amândoi au cumva aceleași răni sau aceleași probleme, pot fi traume de atașament puternice aici, da? Niciunul din voi în această relație, dacă sunteți într-o astfel de relație, situație, niciunul din voi nu s-a vindecat, nu este matur din punct de vedere emoțional. Niciunul nu este capabil să trateze, să abordeze oarecum matur situația. Fiecare oglindește rănile celuilalt și instabilitatea și nesiguranțele, da? Frica oarecum, copilul rănit, traume din copilărie sunt aici, da? Un stil de atașament nesănătos în relații care creează toată această disfuncționalitate și cumva comportamentul instabil, manipulator, care șantajează, pozează în victimă, da? Amenință. Toate aceste comportamente pe care le vedeți la parteneră sau la partener oglindesc o parte din voi care de fapt face același lucru sau are aceleași tendințe, pentru că nu este vindecată, da? Aveți nevoie să vă uitați realist la aceste lucruri, să vă îndreptați oarecum spre o vindecare. Aici cu 4 de spade este prea mult ce se întâmplă, aveți nevoie să puneți pauză și să reflectați, să vă încărcați bateriile, dar aveți grijă să nu rămâneți blocați în situație. Aici cu 8 de cupe în poziție inversă, deși situația din punct de vedere emoțional eu aș spune că s-a ajuns la apogeu, adică e o mare trădare aici, da? Pentru că poate fi vorba despre cineva o situație în care mai mult simt că e vorba de un bărbat, da? O energie masculină, partenera l-a înșelat și nu doar că l-a înșelat, dar s-a ajuns și la o sarcină din acea aventură. Dragilor, nu mă așteptam să spun toate lucrurile pe care le-am spus. Nu știu a cui situație este. Eu mă duc să mă curăț de tot ceea ce am canalizat aici, pentru că nu-mi face plăcere. Dar puteți să-mi lăsați în comentarii dacă ați rezonat. Nu uitați să vă abonați la canal dacă v-a fost de folos sau v-a plăcut acest videoclip. Abonați-vă la canal pentru că eu oricum voi continua să postez. Nu voi dispărea peste noapte, pot să vă promit acest lucru și vă voi anunța dacă ajungem să mutăm materialele pe o altă pagină.